Vă salutăm, distinși consumatori de vloguri, v-ați de mâncare. În vlogul de astăzi urmează să mâncăm un burger delicios. Să mănânci tu burger, eu mănânc altceva. Pe bune? În fine, mergem la Mom Bucarest, Mom București, MOM. Este pe lângă Palatul Cec, fix lângă Muzeul de Istorie. Haideți să vedem. Uite, aici este Momul. Ne-am așezat la masă, e muzica pe fundal, o să luăm claim, o să facem bani din clipul ăsta, nu e nicio problemă. Burgerul să e bun, asta e important. Uite, mă, au mai multe tipuri de burger. Au două tipuri de burger. Mom's Burger. Ți-e lasagna? Deci au grăs de chestii. Baked tomato and feta cheese. Ăsta e de la cuptor. Mamă, ce-mi place chestia asta. Burger, Korean fried chicken. Și ăsta sună bine. Milfel, lasagna. Mamă. Pasta. Desertul. Deci bucătăria se vede de aici de unde suntem noi. Îmi plac mult restaurantele cu bucătăria deschisă. Adică să vezi acolo ce se întâmplă. Ionesca, lasagna? Măcar un cocktail, ai scris și un cocktail. Meniul poți să-l scanezi aici pe masă sau poți să-l aducă și fizic. Eu am optat pentru versiunea fizică pentru că am vrut să vă arăt ce meniu au. Chestia asta e super grea. De ce ții? Mi-au luat lasagna. Așa. Și un amaretto sour și un desert. Și eu, pentru că sunt șoferul, mi-am luat un ceai, banana split iced tea, foarte brusc cum e. Mi-am luat sigur burger, pentru asta am venit aici. Și mi-am luat și desert. Și au două deserturi în meniu, le-am luat pe amândouă și le combinăm. Da. Da. Dar eu nu-i dau din al meu. Definiția combinație. Cum se combină când un soț cu soție combină ceva? Eu îi dau ei, ea nu-mi dă mie. Dar ce e asta aici? E o plantă vie? Da, măi, ce ai? Într-o sticluță. Sunt de-astea, suculente se numesc. Cred că la ce vine momul ăsta? De la mam? Probabil, da. Deci fiți atenți. Au terare de vânzare aici, frate. Asta e un terariu, nu este nicio suculentă, este terariu. Dar cred că astea sunt suculente din nou. Habar n-am, nu o judecați. Oricum o judecați, știm cu toții. Haha. The Potion, uite, asta e sticla la 100 de lei, Oblong 100 de lei, Tiptoe 150 de lei, uite-o și în euro. 280, 400 și 550. Cred că ăsta e 550, nu? Ce mare e. Dar uite și tu câte sunt aici. Deci e grădina botanică. Mi-aș lua așa ceva pentru studio. Da, asta e să omor. Lăsați să omor. Lăsați. Da, zicea Georgiana că să vă arăt plantele de la mine din studio. Și în scară, alea de plastic, alea naturale nu mai sunt. Nu e terariu. Nu mi-e terariu, nu. Nu. O chestie interesantă, trebuie să vă faceți rezervare, fraților, să fiți sigur că găsiți loc. Ne-am venit într-o zi de luni și chiar și așa ne-am făcut rezervare. Cum ai făcut rezervare? Am intrat la ei pe Instagram, acolo au link? Au și link și și numărul de telefon la care puteți să sunați. Vă puneți pe tasta 1 și primiți automat pe SMS un link și de acolo vă bagă direct în platforma de rezervare. Dar dacă intrați pe Instagram... Da, ideea e că nu puteți lua legătura cu ei telefonic, e doar totul super digitalizat, ceea ce e foarte tare de altfel. Și noi ne-am făcut rezervare pentru astăzi, tot a fost super ok, am întârziat 10 minute. Hai că arată bine și al meu, chiar dacă e fără alcool. Deci încă o dată ce ți-a luat acolo? Amaretto sour. Ia. Mamă, ce bun e. Cum mai bună asta cu mamă, că suntem la Mom. Exact. Deci chiar putem să zicem mamă, cred că de asta e numele ăsta, că vin oamenii aici și zic mamă. Oh shit, e delicios. Mamă, ce bine asta. Mom. În vlogul ăsta nu zice mamă, zice mom. Mamă, e delicios. Dacă ai făcut așa cum trebuie. Și l-am întrebat, era un domn aici, un tip, cred că e șef ceva aici, nu? Adică șef, e bucătar. Și l-am întrebat de la ce vine Mom și a zis că sărbătoresc energia feminină. Pentru femei. Și energia lor minunată. Vreau să vă arăt stilul minimalist de aici. Îmi place mult de tot fereastra asta aici, așa cu boscheți, cum îmi place mie să cu plante. Deci măsuțele, totul e foarte simplu, foarte, cum să zic, aerisit prin simplitatea asta. Încă puțină banana split. Eu ca o rețetă de la Amaretto sour. Dar vreau să facem acasă Amaretto sour. Doamnelor și domnilor, a venit burgerașul. Mamă, ce frumusețe! Ia uite aici sosul. Mi-au adus și extra sos pentru cartofi, ci că e sosul de aici din care vine burger, ci că e genial cu cartofii. Și așa arată lasagna mea. ce-i deasupra acolo?
Cred că e ceva ricota. Ce bine că e pusă separat, că eu nu sunt fan. Dar arată bestial. Arată foarte bine. Și miroase de la... Se busuiocul, bă, busuioc, băiete. da, și sosul de roșii. Ia, imediat ne apucăm. Am gustat deja cartofi. Ia. Bun. Păi mai întâi tu cu... Mănâncă ce lua Georgiana, lasă-mi cartofii în pace. Cartofii lui Marian. Bă, dacă n-am voie să mănânc până nu dăm drumul la cameră, mă nu știu ce pot să mănânc fără să se vadă. Vreau să mănânc frumos, să nu stric aici. Mamă, ce interesant arată. Poate ca și caval. Da, e într-o crustă. Hai, pasta. Asta că e puțin ca și caval, că se întinde prea mult. Nu e ceva... Vrei să guști primul? Nu. Mamă. Nu știu bune. Trebuie să guști. E și ușor picant. Nu, dar sosul ăla mi se pare că arată sosul de roșii e ceva acolo. E ușor picant. E bun rău. Se topește în gură. Nu, sosul ăsta E super simplu, dar mega gustos. e delicioasă. Singura chestie la care mă gândesc când gust minunăția asta cu sosul ăsta e oarecum fac chiftelele marinate. Adică aș vrea să mănânc chiftele marinate făcute de ei. Pentru mine chiftelele sunt, după cum spune, mâncarea mea preferată sunt burgeri. Uite aici să vedem. Frumos aici în... Aha. Scoarța care este acolo, uite. Aici paste cu sos beșamel probabil, carne, paste, carne, paste. Și deasupra ricota asta pe care o stau la o parte. Dă și mie să văd cum e ricota aia, că bagă... Ia. E mozzarella. Mozzarella. Poftim cu sos de roșii mozzarella. Mamă. Georgiana zice că tot e ricota. Eu cred că e mozzarella. În fine, vom întreba și vom afla. Ia să văd. Cartoful cu sosul. Haide, domnule, gustă burgerul, lasă cartoful cu sos. Dom'le, cât de bun sunt cartofii. Acum înțeles de ce nu mă putem opri? Sunt fercați așa cu verdeață, cu sare. Mamă, și sosul ăsta așa picant. E minunat sosul ăsta. Mă, și pișcă. Hai să vedem burgerul, sunt foarte curioasă. I-am dat camera Georgiana și Georgiana a oprit filmarea. Dubla a doua. Am gustat deja. Aici avem sos pesto. Carnea este medium. Iar burgerul este mega simplu. E atât de gustos. Nu știu cum să explic. Parcă mănânci pâine cu carne tocată și niște chestii care desăvârșesc carnea tocată. Pentru că nu ai salată, nu ai roșii, nu ai cheddar, nu ai multitudinea aia de chestii pe care le ai de obicei într-un burger. Te bucuri pur și simplu de pâine și de burger. Adică de pâine și de carne. Uitați-vă și cum arată. Câtă culoare, câtă... Și pâinea pe care unt. E frecată cu unt ceva. Poate că ăsta chifle e făcută în casă. Pentru că așa arată, ia uite. M-am mozolit. Mamă. Mamă, cum vine. Este cel mai simplu și cel mai gustos burger pe care l-am mâncat vreodată. Adică prin simplitudine. Faptul că este atât de simplu și de gustos. Am mâncat burger mai gustoși, dar ăsta este cel mai simplu burger, cel mai gustos burger simplu pe care l-am mâncat vreodată. Se pare incredibil că mănânc eu burger medium și că îmi place atât de mult.
Da, cum e chif la asta, bă, băiete, mă. Sunt fascinat de ea. Trebuie să întrebăm. Trebuie să întrebăm dacă ai făcut aici. Iubesc pastele în orice formă. În mod normal, eu mănânc orice preparat italianesc îmbibat în parmezan, adică aș fi fost tentată să cer, dar nu e nevoie, e foarte bine echilibrat. Iar sosul ăsta de roșii este super simplu, dar este ceva, și cred că e făcut de ei, nu-mi dau seama, dar pur și simplu este sos de roșii, adică nu are cine știe ce condimente în el, dar este delicios. Aceeași chestie se aplică și la burger. Simplitatea produsului și totuși deliciozitatea mă surprind. Adică pe cât de simplu, pe atât de delicios. Iar sosul ăsta picant cu cartofi își da. Wow! Bun? Am mâncat tot, deci mai puțin brânza aia, în rest am mâncat tot. A fost wow! La mine burgerul s-a împotmolit la un moment dat. Mulțumesc! E greu sosul la pesto. Și la un punct încolo a început să se simtă să tărine greu. Nu știu cum să zic asta. Dar tot e delicios. Adică tot îl mănânc pe tot. Dar de ținut minte că nu e ușor de mâncat. Pe cât de simplu e, pe atât de greu de mâncat. Trebuie să mai un ice tea de asta. Hai să vedem desertul. M-am uitat în meniu pentru că am vrut să văd exact ce este brânza asta. Într-adevăr, Mariana a avut dreptate, este mozzarella proaspătă. Oricum n-aș fi mâncat-o. Eu ce nu am o problemă cu brânzetul, ori să și mâncare. Deci de-aia nu mănâncă, de exemplu, ea nu mănâncă papanași, care ca o smântână. Da, nu mănânc brânzeturile care sunt dulci, adică tot ce e cu sare, tot ce este sărat mănânc, dar tot ce este dulce, gen smântână, nu știu, brânză dulce, mozzarella, cum este asta, care nu prea are sare, nu pot mănânc, nu pot, nu-mi place. Da? Scrieți-mi în comentarii dacă mai cunoașteți oameni de ăștia așa ciudați ca Georgiana. Să le facem un club, să ducă să mănânce singuri. Nu cred că există oameni mai ciudați ca mine, adică eu nu mănânc gen foarte multe lucruri, și totuși avem un canal de mâncare. Așa, mi-am mai luat un ice tea și l-am dat pe masă, sunt un dezastru. Cu ce asta? Mango apple, mango și mere. Și cu ce ți-ai luat aici? Ce ți-ai luat tu inițial? Banana. Banana! E mai bună îmi place mai mult ce vrei tu. Da, e mai dulce asta. Deci a venit desertul. Mamă, ce frumos e! Și ăsta tot cum se numește? Nu știu cum se numește, dar arată bestial, nu contează cum se numește. Era cu biscuiți și ăsta era cu... nectarine trase în unt cu mascarpone și nu știu ce, și al meu este cu ceva cremă de... I don't know. Arată bestial, nu mai contează. O să aduc meniul? Sunt două deserturi mari și late aici, adică n-aveți cum să greșiți. Și cu ce mă uice gândul ăsta? Ce mâncam în Grecia, la San Antonio. Desertul casei, era ceva cu multă... Da, iaurt grecești și toate cele. Hai, mai întâi tu. Nu zici că e ca un nou, nu vezi? Zici că e un nou acolo. Ăsta e în biscuite. Băi, Asta se mănâncă. Cochilia, într-adevăr, nu e... de jos nu este comestibilă. Mama, dar aș vrea cochilia asta, să le cer să și mie acasă. Și că bei? Mojito. Că bei ce? Mojito. Deci o gelatină, așa. E un... foarte interesant. Am luat super puțină și parcă mi-a umplut gura de suc. Aici e și cu biscuite. Ca să vedeți cât de mult îl iubesc, da? I-am dat lui să guste prima dată. Ce soi de invenție e chestia asta? Apropo, pâinea și chifla de la burger sunt făcute aici în casă. Este un desert cu matcha. Asta e matcha? Mamă, ce fresh e! Bine, hai să văd cum e al meu. Ia, ca să fie gustul complet. Asta e caldă! Da. E prima oară în viață când mănânc așa. Ce delicios!
Deci asta e combinația, iei puțină smântână de asta sau Mascarpone. mascarpone, care e tot aia, cred. Noi. Nu. Și nectarină caldă. Trasă mult. Îți dă eroare mintea. E delicios. Nu vezi o nectarină caldă? Și de ăsta de miere ceva, cred, pe deasupra. Foarte bun. Mama. Și că sunt... Da, pe vremea noastră bunicile ne făceau compot de piersici Da, când eram în compot, tare. da, de ziua de la compot, da. Mamă, Dar mega. mai vreau biscuite de la tine. Da. Da, nu mă pot sătura, adică aș mânca în continuu de astea. Dar ce e asta aici? Crema asta? Nu știu, o să ne uităm în meniu. Nu s-a meniu. Mega fină. Mega delicioasă. Este printre cele mai șmechere deserturi pe care le-am vreodată. Scoica asta e... Wow! Să turăm scoica, să luăm să băgăm în geantă. Deci, Pe asta nu se mănâncă, asta e scoică și biscuitele deasupra. deci la mine desertul nostru este dezato și are așa. Cum? Dezato. Nu știu dacă așa se pronunță, așa e scris. Lime and mint gel. Deci exact ce ți-am zis că are gust de mojito. Deci, cum ai spus tu că se numește? Gelatină. Așa, yuzu mousse. Musul ăsta de yuzu, nu știu ce este, o să bătăm pe net. White chocolate ganache, deci ganache de ciocolată albă, matcha și cloud cake. Cloud cake este prăjitura asta, fursecul ăsta. Iar la Marian, beurre de, care înseamnă, are așa, nectarine trase în tigaie cu unt, white mascarpone cream, un fel de cremă de mascarpone, dar aerată, whisky and orange sirop, deci sirop de portocale și whisky, almonds, migdale, pistachio, fistic și mentă. Super bun! Mega fresh. Nu pot ieși din farfuria asta. E minunat pe ea. Fix asta vreau să spunem, mai oprim și noi din mâncat. Nu? Uitați-vă ce e acolo, ce nebunie. Eu n-am putut să mănânc tot, că e prea mult pentru mine. La Marian e ok. El cred că mai duce încă o porție. Georgiana. Sășicile. Băi, sincer, locație e foarte faină, adică ce am mâncat noi, din punctul meu de vedere, 5, adică nu am ce să reproșez, chiar nu am ce să reproșez mâncării, este ceva, sunt super inedite produsele, adică Clar este... mâncarea este reinterpretată, dar gustul este perfect, adică nu-i găsesc niciun cusur. Nu mai găsești nicăieri așa ceva. Sau cel puțin, exact. Deci 5 pe linie, excelent totul. Hai să vă spunem cât a costat să săvârșim călătoria. Veniți aici, fraților. Hai zonă, prețurile. Avem prețurile, da? Amare tostaur 35 de lei, burgerul 55, lasagna mea 62, desertul lui Marian 36, desertul meu 40 și limonadele sunt 22 de lei fiecare, am avut 3. Și burgerul? 55, am spus Așa, bun, că nu l-am văzut. Băi, nu e ieftin deloc. 294 total. 294. Însă, suntem în centru Bucureștiului, da? Calea Victoriei, centru vechi. Iar mâncarea este cu adevărat senzațională, că n-am mai experimentat așa ceva nicăieri niciodată. E ceva la nivel de Occident. Și... Nu se poate, uite ce acolo. Eu uite pâini. Fiți atenți că au făcut pâinile de la burger. Chiflele de la burger, așa, uite. Totul e făcut aici, frate, ce vrei mai mult. E normal să fie prețul care este. Dacă vreți o zi frumoasă, luați buzunarul la bun la voi. La ziua de salariu, luați-vă apropiata și Asta e un loc mișto să scoateți. desfrânați-vă papilele gustative. Ce ai zis? În schimb, e un loc mișto să scoți pe cineva la un date. Că
o dai pe spate, pe pod. Fraților, ăsta a fost vlogul. Mulțumim pentru atenție, mulțumim că ați fost alături de noi în timp ce ne-am umplut ghiozdănelele. Ne vedem peste câteva zile. Abonați-vă dacă nu v-ați abonat deja. Mai vin o grămadă de vloguri pe bază de mâncare aici, pe canalul ăsta, dar și vloguri cu viața noastră pe Ionești, YouTube. Intrați, Ionești. Și mai sunt vloguri și pe Mariciu cu... Sunt acum, fac recenzia de aur. M-am plimbat prin toată țara, am dus 24 de premii la 24 de locații foarte șmechere, cele mai apreciate locații pe Google în ultimele 100 zile, adică hoteluri, cafenele și restaurante. Dar alea le vedeți pe canalul principal, pe Mariciu. Bine, gata, asta a fost vlogul, pa!